sticla cu apă, o sticlă goală, o spapă de la o cameră de bicicletă și un capac găurit și aici un clește. Turnăm cam un sfert în sticlă, apă, 3 sferturi este aer comprimat. Cam la 4 atmosfere îl comprimăm. Așa. Prin fleșturi. Uitați cum și trag în sus. Îmi pun un creteț și acum umflăm. Și acum am terminat racheta. Când lansăm, desfiletăm capacul de aici și așa eliberăm supapa. Mulțumim pentru vizionare.